ziua, doamnelor și domnilor! Eu sunt Serena Sima și ăsta este un nou episod din Heartopia. Stați cu mine. Ui, am luat un cadou. Deci, eu sunt personajul acesta. Avatarul acesta. Asta e căsuța mea. Aici pun eu chestii în pământ. Să crească, gen cartofi, roșii, chestii. Ea e pisicuța pe care am adoptat-o, o cheamă Momo și mi-a dat un cadou, 4 lăbuțe. O putem mângâia, uite. Dar e foame, momentan îi dăm de mâncare. Asta e mâncarea de pisicuțe pe care am cumpărat-o. Poftim, pisu mic. Așa. Și lecuțul pe care l-am adoptat îl cheamă Șoricaru. Să-l mângâiem și lui e foame. Mâncare de cuțu, uite, îi dau din asta. Feed. Bun. Așa, acum de aici îl mângâiem. Hai cuțu, hai Șoricaru. I-am văzut numele Șoricaru care are urechiușile astea lungi. A, aici e camera. Așa. Șoricaru looks a little dirty. Hai să-ți facem băița. Clean. Please return to your home before. Ok. Vine după mine, Șoricaru. Hai aici. Scuze. Hai, vin casă la mine. Cuțu. De ce nu vine după mine? Hai, băiatul. Bine, te spălăm aici. Ok. Hai să-ți facem niște băițe. Ce drăguț ești tu. Drăguțule cățelușule. De asta e cuțiuța pe care am cumpărat-o. Ok. Așa. Hai să mângâiem și pe Momo. Pare cam tristă. Momo, vino aici. Uite, tot. Abia aștept să evoluez în joc să adopt mai multe animăluțe. Să vedem ce e-mail am primit. Aurora. Although there's nothing particular special I want to say since we're good pals, this should be alright, don't you think? Of course. Hai să-i răspundem. Sau cum îi răspundem? Mail. Mail this postcard to Aurora? Nu. Cancel. Păi nu am primit eu acest postcard. Nu mai înțeleg nimic. Anyway. Dăm claim all. Am obținut o drăgălășenie. Așa. Hai să vă prezint casa. Deci, asta e casa mea. Aici avem niște gem de afine făcut de mine. Putem să-l mâncăm. Putem să stăm și jos. Uite. Hai să-l mănânc. Ah, ce drăguț! Asta e un prăjitor de pâine. Bun. Asta aici am făcut gem de... cum se numesc alea? Zmeură. Asta am făcut o poză când m-am plimbat și am înrămat-o și am pus-o pe perete. Aici mi-am luat o oglindă. Uite, putem să ne schimbăm pupilele. Deși înainte știam că îmi putem schimba și ochii, dar din nou aceeași problemă și nu știu să o rezolv. Bun, hai să ne schimbăm hainele. Asta de școlăriță, n-am mai purtat-o de mult. Asta se asortează bine așa. Da, cu asta merge cel mai bine. Cu fustița asta o luam de obicei.
dar cu pantofi negri sau albaștri. Dar să mă îmbrac în școlăriță? Hai să mă îmbrac așa. Safe. Bun. Aici o bag la somnic. Ca să-mi crească aici energia, dar deja avem 97, 98, deci nu mai e nevoie, așa că pot să mă trezesc. Toate că asta eu am făcut-o. Mi-am vopsit pereții. Aici am un acvariu, dar trebuie să învăț cum îmi adaug un pește. Uite, pot să adaug. Ce drăguț! Pot să-l aleg pe el sau pe el. Hai să rămână ăsta mic. N-am știut. Așa, mi-am cumpărat și un dulap. Aici am o chiuvetă pe care am construit-o singură. Aici mi-am pus niște tablouașe. Aici la fel am gătit eu niște gem. Asta mi l-am construit eu. Lampa putem să o aprindem sau să o stingem chezii. Mă rog, e seară, dar avem deja becul ăsta. Putem și pe ăsta să-l stingem când o băgăm la somnic, dar mă ia somnul, lasă-l aprins. Și mi-am vopsit să pară mai diferit. Mi-am vopsit jumătate de tavan roz închis și jumătate roz deschis. Și aici am vopsit așa ca să pare cam un pod, dar de fapt nu e pod, e doar vopsit. Bun, aici am aragazul unde gătesc toată mâncarea. Și avem așa, rețetele astea, dar ca să le putem găti avem nevoie de ingredientele astea, ne mai trebuie 2 ciupercuțe, nu putem găti. Astea nu le putem găti pentru că nu le avem. Mâncarea asta cu pește și cartofi putem găti. Trebuie să fiu pe fază când se arde, să amestec, să nu, pentru că altfel se strică mâncarea. Și nici nu o pot vinde, nici nu o pot mânca. Gata! Bun. Cum că v-am arătat aici, hai să vedem ce misiuni avem. Ei sunt Blanc și Albert. Bun, Albert. What is about not having enough gold? Fear not, for gold merchant Albert Junior is at your service. Deci la el vin de fiecare dată când vreau să vând chestii. Să vedem ce putem vinde. Ne putem vinde niște poze cu păsări. Așa, ce să-i mai vând? Astea nu, pentru că de-abia l-am cumpărat. O să-i vând niște fluturași pe care i-am strâns. O libelulă. Asta o să mai am nevoie de ele. Să construiesc chestii. Ia, pot să vând ce am gătit. Uite, vând astea. Gemurile astea. Astea poate le mănânc. De fapt nu le mănânc. Hai să le vând. În total o să fac 1451 de galbeni. Sell. Bun, iar la Blanc. Blanc este expert în grădinărit. Ia, se putem cumpăra de la el. Starfruit seed. Tomato, potato seed. Restul nu sunt. N-am ajuns suficient de departe. Asta e sold out. Hai să luăm niște semințe. Din asta, hai să cumpărăm și roșii. Vreau mai multe. Mă rog. Și cartofi și chestii de asta. Thanks. Și acum, ce drăguț, mă uit. El tot timpul roșește când vorbesc cu el, Blanc. Ce faci, Blanc? Hai să vorbesc cu tine puțin. Chat. Bla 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 bla. Acum nu mai roșește. Da, e foarte simpatic. Mai tare roșesc eu. Așa, hai să punem în grădină. Asta e grădina noastră unde putem să plantăm chestii. Hai să luăm de aici semințele. Bun. Plantăm asta.
Bun. Mai sunt? Ok. Bă, dar câte am cumpărat? Nu mai vreau să mai plantez și altceva. Hai să mai plantez niște... Ce mai avem de aici? Semințe de roșii. Rândul ăsta îl pun cu roșii. Așa. Și ce mai avem? Nu mai am destul loc pentru cartofi. Uite, mai pun aici cartofi. Și în partea cealaltă, ultimul, punem niște grâu din asta. Gata. Hai să-l punem la loc, că nu mai vreau. Și nu mai am unde să mai plantez. Withdraw. Bun. Asta l-am construit eu pentru păsărele. Trebuie să pun mâncare de păsări. Dar nu știu cum. Trebuie să mai avansăm în joc. Și putem și să udăm. Acum, pentru că plouă, nu este nevoie, dar aparent și cum se udă. Iau de aici, de la ustensile, o stropitoare și le udăm. Vezi? Vedeți? Bun, momentan nu e nevoie. O băgăm la loc. Hai să vedem ce misiuni avem. Accept, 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 accept. Deci, train any dog one time. O fac mai târziu. Collect 6 mandarins. Asta o fac prima dată, că îmi place. Stai lemne. Hai să mergem. Dăm track. Dacă dau track request, o să-mi arată pe unde trebuie să o iau. Vedeți, sunt niște lumini... nu aici? Ce nu mi-arată? Uite un cadou. Uneori găsesc random cadouri. Dar nu vreau să o fac pe asta prima dată. Collect mandarins. Trust request. Gata. Dacă dau track request, îmi arată cu niște steluțe pe unde trebuie să o iau ca să ajung acolo unde trebuie să ajung. Uite, aici mi-arată spre... Acesta este un măr, nu aici. Aici sunt tafine, nu le adunăm momentan. Aici e casa altcuiva care e mult mai dezvoltată decât a mea. Și câte chestii au în grădină. Așa. Ui. Mai mult până ajungem la un mandarin. Parcă aveam unul mai aproape de casă. Bun. Să beau puțin apă. Așa, trebuie să scoatem toporul. Ca să pot să iau mandarine, trebuie să dau cu toporul în el și cad lemne și mandarine. Trebuie să căutăm acum alt mandarin, pentru că nu merge să iau foarte multe din același copac. Scrie că și copacii trebuie să se odihnească. Mi s-a stricat toporul. Trebuie să ne scoatem kitul de reparație, dacă mai avem unul, dacă nu trebuie să ne construim unul. Nu mai am niciun kit. Mai am două. Cu asta ne reparăm ustensilele atunci când se strică. Momentan se încarcă. Nu știu dacă va apare aici. Am văzut că unele chestii nu apar atunci când înregistrez. Bun, acum că l-am reparat, putem să-l mai folosim. Alt copac, pentru că some trees needs rest. Scuze.
Deci 4 din 6, ne mai trebuie 2 mandarine. Ca să îndeplinim misiunea. 5 din 6 și încă 1 ne mai trebuie. La 40 de metri. Ce-mi place să sar. Abia aștept să-mi cumpăr și o mașină. Bun. Misiune îndeplinită. Acum trebuie să adunăm niște afine. Nu ne mai trebuie toporul pentru că se pot aduna și așa. Uite. Mai departe. Oh, cred că e misiune îndeplinită. Completed. Afine nu încă. Drac. Am 3 din 9. Bun. 5 din 9. Încă o tufă cu afine. Șase din 9. Ne mai trebuie doar 3 afine. Eu un cadou! Îl vreau! Drăguț. 7 din 9. Perfect! Acum, pentru misiunea asta, trebuie să mă duc la Blanc. După ce am adunat suficiente afine. Ce drăguț este aici! Ui. 120 de metri să mă întorc. Cine ești tu? Un cățeluș. O cheamă Lana. Dog is almost starving. Hai să-ți dau și ție niște papa. Nu e cățelușul meu, probabil e al unui alt jucător. Dar pot să-l hrănesc eu. Și acum hai să te mângâi. O, ce drăguție. Sare o pălărioară pe cap. Bun. Hai să acum să ne întoarcem la Blanc. Trebuie să le vizitez casele și celorlalți jucători. Altcuțu. Îl cheamă Caramel. Ce seamănă cu șoricară. Și ție ți-e foame? O să mă lăsați fără mâncare de cățeluși. Trebuie să fie 100%. Papă, micuțule. Că mă grăbesc. Băi, câte animăluțe ați adoptat. Doar nu... Vai, nu pot să mă întorc. Și nu mai am, uite, ia din mâncarea asta. Ia niște sălățică. Nu mai am ce să-ți dau. Papa astea. Am consumat tot ce aveam. Trebuie să mergem la magazin să mai cumpărăm. Așa. Bun, ne-am întors. Uite la aici pe Blanc. Ți-am adus afinele. Sumit. Thank you. Bun, you can go find Andrew now. Hai să mergem și la Andrew. Să-i dăm piatra. Piatra n-a mai fost nevoie să o sparg eu pentru că aveam deja niște piatră spartă și eu dau pe asta. Uite, vrea 26 și eu aveam deja strânse vreo 30. Bine că nu le-am vândut. Perfect! Fish! Hai să mă duc să-i vând și niște pește lui Vania. Am amorțit.
O secundă, prieteni. Așa. Ua! Scuze. Uite un alt jucător. Așa. Dum, durum, durum. Bă, dar e departe Vania asta. Uite, trec pe lângă lac. 220 de metri. Unde stai, bă, nene? După ce că vin la tine să-ți livrezi peștele personal. Vai, dar a mers. Ce cauți pe coclauri? Ui. Ua, ce frumos e aici. Ar trebui să-mi fac o poză aici. Hei, a apărut un cadou. Bun, o să-mi fac sigur o poză aici. E așa drăguț! Hai să-mi fac o poză. Pozele pe care le fac pot să le și înrămez. Ce frumos! Se așortează și hăinuța. Foarte, foarte cute. Dar stai că puteam să-i schimb și asta. Vreau să-mi schimb părul. Pot să mă schimb și direct de aici, fără să mai trebuiască să merg acasă. Uite, vreau să-mi fac asta la păr. Așa. Și acum să-mi fac o poză așa. Și așa. A, ce drăguț! Le vreau. Stai. Uite-te la cameră. A, și m-am mișcat. Și a trecut pe lângă mine ceva. Un cățeluș, nu știu cine a trecut. Bun, hai să mergem. E o vulpiță, bună. Oh, nu pot interacționa. Așa, am pierdut. Nu mai știu să ajung. 60 ceva de metri. Băi, băiatule, unde te-ai dus? 40 de metri? Wow, e chiar la mare. Wow, ce frumos e vremea! Adică plouă de așa albastră. Vreau să-mi fac încă o poză. Și aici, că e drăguț rău. Bun, hai la Vania. Bună, băiatule. Bună. Wow, it's so hot today. Gossip. Întâi bârfim. I recently bought lots of fish tanks, but you can't just leave them empty. What to do? Oh, Sil, you're here. So you're fishing mentor. I need to assess your recent progress. Go catch. Leave it to me. Ok, mi-a dat ceva de făcut. Și hai să-i dăm și peștele. 2 peștuci vrea. 1 și pe care să-l mai dăm? Nici nu știu oricare. Asta. Thank you. Deliver 3 to starfish to Vania. Păi și de unde găsești tu starfish? Hai să încercăm să pescuim și noi. Urăsc pescuitul în viața reală pentru că mi-e milă de peștișori, dar aici în joc nu contează. E doar un joc. Când se face rost, trebuie să-i dau drumul, pentru că altfel se rupe frânghia. O, dar e greu. De ce e așa greu? Dar nu reușesc deloc.
First time catching mandarin fish. Oh, ce drăguț! Dar el vrea starfish. Păi și de unde găsesc eu starfish? Ce frumos e aici. Hai să stăm puțin. Facem o poză, stă în jos aici. Nu pot. Lasă. Dar de fapt puteam. Dar nu-mi place cu undița. Uite, îi lăsăm undița. Așa. Ce drăguț! Așa. Bun. Să căutăm niște peștișori star. Cum fac? Nu arată nicio îndrumare. De unde găsesc peștișorii ăștia? Aici nu mai găsim niciun peștișor. Plaja e goală. Vrea să mă schimb. Ia, mai am alte hăinuțe albastre. Tricul ăsta mi l-am făcut eu singur. Dar e prea vesel. Aș fi vrut tot ceva albastru. Asta! Ceva albastru, dar ce n-am mai purtat înainte. Așa. Părul să-l fac așa. Hai să-l fac și așa, că nu m-am făcut niciodată. Asta ce e? E drăguț să o punem. Astea... nu prea-mi plac. Nu, e mai drăguț asta. Bine. Cancel save. Ce drăguț! Hai să facem o poză. Stai. Poză. Hai să vă arăt albumul meu. Deci, avem așa, poza făcută acum. Tot cele făcute de azi. Asta trebuie să o ștergem pentru că m-am mișcat. Așa. Ce drăguț! Aici e cu prima mea pictură. Aici e o pădure. Aici când au înflorit ce-am pus eu în grădină. Aici cu prietena mea, pe care nu o cunosc, dar e și ea un jucător și putem să ne ținem de mânuțe. Aici cu șoricarul și prietena mea. Aici intrasem omul în casă și am făcut poză. Pentru că de obicei stau pe afară, nu știu ce nu intră. Poză cu șoricarul, poză în lanul de flori, poză cu marea. Aici mi-am pus ceva cute pe față. Și aici tot undeva la mare. Și aici mâncam macadea. Aici când am făcut prima dată o petrecere, dar n-a venit nimeni pentru că nu știam. A fost prima mea petrecere și nu știam cum invita alți jucători. Eu i-am invitat, dar nu au apărut. Și atât. Bun, fetiță drăguță. Caracterul meu îl cheamă Seri, de la Serena. O reclamă. Vreau tricoul ăsta. Trebuie să stau la șens lung. Ce drăguț! Cât de drăguț! Totuși trebuie să găsim 3 starfish. Să le dau lui Vania, dar nu știu cum. Și unde să găsesc așa ceva. Doamne, ce frumos e aici. Se vede altfel când plouă.
vreau și eu să mă casăr aici. Ce drăguț. De ce e atât de drăguță? Ok. Oh, ce drăguț. Cui o fi casa asta? Are un televizor. Și pot să-l aprind și să-l sting. Pot să stau pe scaun. Ce drăguț. Am închis ușa asta. Ce mai pe aici? Ce drăguț. Foarte cute. Ah, ce drăguț! Wow, am obținut și niște galbini. Cute as hell. Ce drăguț, da! Ok, trebuie să facem o poză. Nu, stăteai prea drăguț. Bine, facem doar așa în căsuță. Gata, prea multe poze pentru o zi. Și aici, ce drăguț e și aici. Dar aici e mai drăguț dacă... Oh, pot să intru în cadă! Ce cute! Și am și florițele și în formă de iepuraș. Ah! Doamne, ce joc drăguț. Bun, am stat destul. Hai. Aici mai venim altă dată. A, uite, pe aici am fost, dar nu când era vremea asta. Totuși... hai să mai stăm pe lângă apă, poate vedem vreun pește. Dacă nu e, ne uităm pe hartă și căutăm pești. Dar nu văd niciun pește. Hai să le căutăm pe hartă. Zone de pescuit. Hai să mergem aici, în zona asta, pe lângă Vania. Acolo sunt pești mai rari. Oh, ce păsări drăguță, trebuie să-i fac o poză. A zburat. De ce? Bun. Dar nu văd niciun pește. Aha, uite un peștișor. Să scoatem mândrița. Te rog să fie un starfish, te rog. Nu să fie un starfish. Mai e dată. E cam departe de el. Aha. Seabass. Mișto, dar nu e starfish. Unde găsim pește stea? Oh, și s-a stricat undița. Hai să reparăm. Sper că mai am kit. Oh, este ultimul. Trebuie să mai facem câteva. Hai, repare-te. Mulțumesc. Bun, acum să prindem peștul.
Hai, domnule pește. Așa cum venea. Domnule pește. Aha. Era pește obișnuit. Care nu trebuie să pescuim, trebuie să caut undeva anume. Drăguț arată pe ce. Mai încerc asta, dacă nici asta nu e bun. Fac altceva. E sardină. Ok, renunț. Ce drăguț e aici! Vai, cât de cute! Și aici trebuie făcut poza. S-am zis că nu mai fac, dar e prea frumos. Hai să facem poza. Da, în picioare, uite, e mai bună. Se vede mai bine. Uite-te la cameră! De ce te uiți în stânga? Perfect! Ce drăguț! Bine, renunțăm la misiunea asta. Ce alte misiuni mai am? Să antrenez un cățeluș, să completez două obiective săptămânale, dar nu prea știu cum. Ia, poate astea sunt? Hai să încerc asta. Track request. Doamne, ce frumos e! Când au decorat așa frumos? Ia! Ia, ce drăguț! Chat with strangers. Aici pot să stau să vorbesc cu prietenii. Uite, se scriu hi! Ce are? Am auzit. Hai, sunt. Cancel. Hai să ies că nu am. M-am plictisit aici. Bine! Merge secundar. Ok, data viitoare. Ce frumos poate să fie! Ok, hai să urmărim unde trebuie să ajungem. Am ținut că apăsat de parcă intram eu pe sub copacii aceia. Deci, 220. Păi, dar multe cadouri în perioada asta. Abia găseam înainte. 180 de metri. S-a făcut somn în realitate. Dar unde trebuie să merg? La mine acasă, oare? Sau la Bob să cumpăr decorațiuni de grădină?
Am fost la magazin, trebuie să mergem și la magazin. Mereu mă duc să văd ce au mai adus în magazinul de haine. La mine acasă, ok. Poate merg degeaba. Oh, s-au făcut roșiile! Yay! Hai să le adunăm. S-au făcut și plantele astea. Acum putem ori să le vindem, ori să le gătim. Cartofii încă nu s-au făcut, se fac mai greu. Mai e nevoie de 29 de minute. Ce faci, mamă? Hai să te mângâi. Micuțule. Așa, hai să punem decorațiunile acelea. Unde? Păi și cum facem asta? Asta e de exterior. Ok. Hai să vedem ce avem în grădină. Ce am eu aici? Nu înțeleg nimic. Păi nu am decorațiuni. Știu că cumpărasem, dar... Decorațiuni de grădină. Ciudat. Uite, asta nu se consideră decorațiune de grădină. Hai să îl băgăm la loc. Cum fac? Bun, și acum îl punem în grădină ca și când acum l-am pus pentru prima oară. Nu se pune. Dar apărea aici. Nu înțeleg deloc. Hai la Bob. Poate place any basic plant decoration. Păi ăsta îl aveam. Hai să facem un... Ia, putem să facem un gard de lemn. Nu putem să facem un gard de lemn. Nu avem rețeta. Hai la Bob. Să văd ce... Să-mi explice el. Aici e harta. Vedeți? Și poți merge oriunde pe hartă. Vreau în zona asta cu păsărele. Momentan mergem la Bob pentru că la el sunt chestii din astea de... cum se numesc? Mobilă și... decorațiuni și chestii. Așa că mergem la domnul Bob. Și e bine că e aproape și de magazinul de haine, deci putem să ne cumpărăm și alte haine. Abia aștept să-mi cumpăr o mașină. De asta e primăria. Bun, asta e magazinul de animale. Oh, perfect. Adică nu e magazin, e locul de unde adopt animălțe.
Bună ziua, doamna Joan. Avem nevoie să cumpărăm niște mâncărică de pisicuțe, că nu mai avem. Am dat la alte pisicuțe care nici nu erau ale mele, dar erau drăguțe. Și de cățeluși. Și să luăm și mâncare universală. Bun, ce să mai cumpărăm? Uite, pet hoodie, e cute. Sau asta? Pentru asta n-am suficienți bani. Cred că iau ăsta, că e prea drăguț. Purchase. De drăguțe. Dacă e sold out. Abia aștept să îmbrac o pisicuță cu el. Sau cățelușul, nu știu pentru cine. Ia, oare mai putem să mai adoptăm încă un animăluț? Bună, Pisu. Nu, momentan avem limită de adopție. Trebuie să mai avansăm. La revedere, doamnă. Mulțumesc. Am zis că mergem la Bob. Hai. Deci ăsta e magazinul lui Bob. Bună ziua, domnule. Bine te-am găsit. Special home decor. Deci, eu știu că cumpărasem un din ăsta. O decorațiune. Dar nu prea-mi plac, surâte. Știu că mi-am cumpărat și nu mai găsesc. Care o fi cea mai drăguță? Nu-mi place niciuna. Am de ales doar din astea, pentru că am doar 30 de steluțe. Of. Ok, o să cumpăr. Hai, nu știu, asta o cumpăr. Bun. Am cumpărat-o. This building permit allows you to use building material bash in build mode. Ok. Thank you. Mai e ceva ce pot lua de la dumneata de pe aici? Ia. Learn to make kitty table. Ah, vreau! Ah, nu mai am steluțe. Ar fi fost așa drăguț. Ce mai e pe aici? Mă rog. Nene, mai ai ceva de vânzare? Astea le-am văzut. Nu mulțumesc momentan. Planta asta din India e de vânzare. Nu prea îmi plac astea. Mai vin altă dată. Astea-s drăguțe. Să le iau? Ah, pot trăi fără ele. Hai la magazinul de haine. Așa este. Bună, doamnă drăguță. Bună, Dorothy. Welcome, I'm honored to have you here. Ok. Hai să vedem ce aveți de îmbrăcat. Intrăm în cabina de probă. Ia. Asta? Drăguț. Din astea groase. Chiar că plouă. De obicei eu îmbrac cu chestii subțiri pentru că e vară și e cald afară. Dar acum plouă, deci aș putea să iau și ceva gros. Nu prea îmi place ce au adus azi la magazin. Astea-s drăguțe. Expadrilele astea. 4000. Dar mai am niște cizmoțele astea. Ghetuțe. Papucii ăștia ce cute. Hai să mai vedem. Asta ce e? E drăguț. Na, nu-mi place. Asta? Drăguț. Ah, ce cute! Asta cred că aș vrea. Ah, da, e cu steluțe, nu o pot cumpăra. Și
drăguțe. Nu prea îmi plac asta, de așa stai cu steluță și nu am bani. Ia, astea ce sunt? Ah, cerceluși. Cute. Merge. Uite, albaștri îmi plac. 3400. Hai să iau, dar nu vreau papuci. Stai să-i scot. Unde-s papucii? Astea mi se pare drăguțe, totuși cred că le iau. 4000. Mă mai gândesc. Deci, cercei vreau. Îi luăm. Cancel. Ce să-i mai luăm? Un ghios de miel? Mai nu prea o chestie. Pantalonaș, ia. Nu-am purtat niciodată pantalonaș. Drăguț. Nu prea îmi plac. Ăștia sunt cute. Ăștia îi cumpăr. Sau așa. Na, ăștia îmi plac. Și ceva gros. Da-i vară. Nu prea îmi vine să îmbrac în haine groase. Lasă, hai să ieșim. Bun, am cumpărat niște hăinuțe. Stai, asta de bucătar. Da, e cu steluțe. Of! Păi stai. Deci, nu vreau și chestiile astea la alte. Cine a zis că le vreau? Și nici pantalonii nu-i vreau. Nici pantofiori. Și nici jentuța aia. Eu vreau doar asta. Ia oare pot să mai cresc steluțele? Dar n-am suficiente. Wow, purchase. Eu câteam 30. Ia, poate pot să iau. 40. Nu mai am. Nu mai am bani. Asta este. Îmi pare rău. Nu-ți luăm de asta de bucătar astăzi. Poate o găsim și mâine. Am obosit. Hai să mergem acasă acum să punem chestia de grădinărit. Nu de grădinărit. Mamă, dar plouă. Ce drăguț. Hai repede, acăsică. Wow, ce plouă! Drăguț rău de tot. Uite, eu am și un voal pe cap. Cartofii au început să se mai facă, dar nu-s gata. Hai să vedem dacă putem să punem ce am cumpărat. Unde este chestia de grădinărit? De fapt, tot zic de grădinărit, de fapt voiam să zic de grădină, din frumusețea grădină. Și-am cumpărat-o. Poate trebuie să-l construiesc eu. Asta este masa mea de lucru. De fiecare dată când vreau să construiesc ceva, vin aici. Ia. Da, nu e aici. E ciudat. Hai să mai facem un ăsta, nu? Craft. Da, cu ciocanul. Hai să mai
facem? Ce să mai construim? O să mai avem nevoie de kit de reparație și poate o să fim plecați. Și e bine să avem cât mai multe. Bun, ce să mai construim? N-am nicio idee. Astea le avem. Uite asta. Dar nu am suficiente pietre din acelea dubioase pe care nu știu unde le găsim. Asta? Și asta trebuie cu pietre ciudate. Bine, hai în casă atunci. Deci eu am cumpărat aia și nu știu unde este tufișul acela pe care l-am cumpărat. Și mi-a mai dat și toate steluțele. Și nici nu s-a pus misiunea. Asta ce e așa drăguț? Ia. Ce drăguț! Hai să-l punem înăuntru. Cred că l-am câștigat la ceva, că nu mi-am aminte să-l fi cumpărat. Unde să-l poziționăm? Aici? Avem free will. Sau aici. Mai așa. Lângă pat. E drăguț. De ce să nu ai o chestie drăguță de jucat lângă păduț? Aici sau aici? Aici. Ce cute! Bun. Și mai avem o cadă. Hai să o punem și pe ea. Da, unde să o punem? Aici lângă fereastră. Ok. Da, pot să fac băiță. Ce drăguț! Măgă! Drăguț rău de tot. Trebuie să-mi extind casa. Vreau să fac mai multe camere. Fiindcă e o singură cameră. Dar ce drăguț! Bun. Ce mai avem în ghiozdănele? Ce-am mai cumpărat? Lumânărelă, o chestie de-asta drăguță. Unde să o punem asta? Stai că voiam să o pun. Noptiera asta. Am pierdut-o. Eu nu înțeleg deloc cum funcționează jocul ăsta. Aveam o chestie drăguță, am ținut o mână o secundă și a dispărut. Ciudară. Deci nu înțeleg. Mă rog. Nu știu pe ce am apăsat. Încă învăț. Solo building, ia, ce asta? Da, uite, aici construiesc chestii. E și că nu le pricepem. Și nu vreau să stric. Facem asta într-un alt episod. Can be placed on the ground to set off. This is ce-am făcut? Iar a dispărut. Aha, uite, lumânărica asta unde să o punem, că e drăguță rău. Pe masă? Sau aici, lângă cadă, uite aici o punem. Nu merge acolo. Vreau să pun lumânărica
asta undeva. Dar nu pe jos. Ia pe masă. Of, ce supărător. Deci nu merge pe masă decât pe jos. Ciudățel. Ia. Ok, dacă trebuie doar pe jos, o pun aici lângă cadă. Ce drăguț. Asta e un artificiu. E o lumânărică. Ia. Hai să vedem. Ce drăguț! Ce drăguț! Ok. Bine. Cam atât pentru ziua de astăzi. O să mergem la somnic. Mulțumesc că m-ați urmărit. Ne vedem în episodul următor.